Bine ai venit! La canalul Labirinto Mental. Astăzi vom afla despre învățături valoroase de la o doamnă de 90 de ani și dacă îți place conținutul nostru, nu uita să dai like și să te abonezi la canal ca să nu faci dor de vreun videoclip. Este viața bună când aveți îndoieli, fă doar următorul pas mic, viața este prea scurtă ca să pierzi timpul urând pe cineva, slujba ta nu va avea grijă de tine când te îmbolnăvești, prietenii tăi și părinții tăi merg, rămâneți în legătură, plătiți-vă facturile cardului de credit în fiecare lună, nu trebuie să câștigi fiecare argument, de acord cu dezacordul. A plânge cu cineva este mai tămăduitor decât a plânge singur, este în regulă să fii supărat pe Dumnezeu, se poate descurca. Economisiți pentru pensionare începând cu primul DVS salariu. Când vine vorba de ciocolată, rezistența este în zadar. Fă pace cu trecutul tău, ca să nu-ți strice prezentul. Este în regulă ca copiii tăi să te vadă plângând. Nu-ți compara viața cu alții, dacă habar n-ai despre ce este călătoria lor, dacă o relație trebuie să fie un secret. Nu ar trebui să fii în ea, totul se poate schimba într-o clipă, dar nu-ți face griji, Dumnezeu nu clipește niciodată. Respiră adânc, calmează mintea, scapă de tot ce nu este util, frumos sau plăcut, ceea ce nu te ucide te face de fapt mai puternic. Niciodată nu este prea târziu pentru a avea o copilărie fericită, dar a doua depinde doar de tine și de nimeni altcineva. Când vine vorba de a urmări ceea ce iubești în viață, nu accepta un nu ca răspuns, aprindeți lumânări. Puneți cearșafuri frumoase, purtați lenjerie elegantă. Nu o păstrați pentru o ocazie specială, astăzi este specială și pregătește-te mult, apoi lasă valul să te poarte, fii excentric, acum, nu aștepta până vei fi bătrân pentru a purta violet, nimeni nu este responsabil pentru fericirea ta în afară de tine, înfruntă fiecare așa zis dezastru cu aceste cuvinte, în 5 ani vei găsi întotdeauna o alegere în viață. Ierta și uita, ceea ce cred alții despre tine nu este treaba ta. Nu o păstrați pentru o ocazie specială, astăzi este specială și pregătește-te mult, apoi lasă valul să te poarte, fii excentric, acum, nu aștepta până vei fi bătrân pentru a purta violet, nimeni nu este responsabil pentru fericirea ta în afară de tine, înfruntă fiecare așa zis dezastru cu aceste cuvinte, în 5 ani vei găsi întotdeauna o alegere în viață. Ierta și uita, ceea ce cred alții despre tine nu este treaba ta. Ieși afară în fiecare zi, miracolele așteaptă peste tot. Dacă ne-am aruncat cu toții problemele la grămadă și ne-am uitat la ale tuturor, le-am recuperat pe ale noastre. Invidia este o pierdere de timp. Ai deja tot ce ai nevoie. Cei mai buni are să vină, indiferent cum te simți, ridicate, îmbracate și aratate, legume și fructe, viața nu vine înfășurată într-o fundă. Dar tot e un cadou. Cel mai important organ sexual este creierul. Și dacă știai vreunul dintre aceste fapte psihologice, comentați acolo ca să știu, iar dacă nu v-ați lăsat de like și nu v-ați abonat la canal, vă invit să o faceți acum, ca să nu ratați niciunul dintre videoclipurile noastre. Și asta e tot pentru azi, ne vedem în următorul videoclip.